Hai, am revenit din nou aici. Pentru că am frică că se cam aud ceva de acum. Nu știu dacă se vede mare lucru, dar e ceva acolo și nu știu exact ce. Dar astăzi nu o să mai intru înăuntru, cred că sâmbătă viitoare o să intru. Pentru că ăștia s-a pus cu poliția pe noi și trebuie să vii cât mai de dimineață posibil, ceea ce nu pot, că am școală. Azi nu o să intru pentru că singur că le este frică să mai intre după ce au văzut că ăștia s-a pus cu poliția pe noi, așa că eu singur și nu o să intru, numai să dau priviri pe afară, dar cred că o să fie suficient de mare ca să înțelegeți. Puteți să dați like și un subscribe. Pe acolo nu o să pot să intru. Mai trezim. Cam așa arată fabrica. Nu o să intru aici. Așa arată, pentru că da, totuși o să intrăm astăzi. O să intrăm săptămâna asta sigur. Cred că sâmbătă sau duminica aici o să intrăm vlog. V-am arătat așa interiorul, numai să știți cum arată. Dar după aia o să și intrăm. Mă bate limba română. O să intrăm, dar asta o să fie sâmbătă sau duminica. Dar oricum o să intru acolo. Atunci, pa!